Numesc Angela Sicilianu, am 39 de ani, sunt din orașul Cacul, lucrez la piață și la piață cânt și unde mă duc la prășit, la sărbători, tot îmi place să cânt. De mică am visat să fiu artistă și iată, a nimerit. Ce bucurie să-i fac. Știu că nu-i trebuie nimica, numai pragul să-i fac. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-n viață-i numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce-și dorește. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-n viață-i numai una. Nu mai oprești, gata, ai pus în priză. Nu e ziua ta, Angela, toate bune. Lăsați că o să ajung ei la dumneavoastră. Când o să vin la magazin să cumperi ceva, Da. tot mai scump, mai scump, mai scump. Nu le vin de stimul. Bine? Bine.